dumneavoastră susțineți că eu am venit să agresez, deși refuzați să verificați dacă eu sunt cu adevărat agresorul. Ați sărit din start la presupunerea că eu am făcut ceva rău, deși eu susțin că eu am fost agresat și mi se dă asta. Ai o problemă? Haide mai intră, tu loc. Eu i-am decât loc aici. Hai, e loc. Te rog frumos. Puteți să clarificați, vă rog, în ce mod m-am purtat? Ce-am făcut? Te rog frumos să stai liniștit, da? Sunt liniștit. Tot. Încurcăm puțin circulația. Dar de ce filmă? Pentru evidență. Merge, merge. Dacă aveți o problemă medicală, vă rog frumos să spuneți, ca să mergem să chem și o ambulanță. Nu am nicio problemă medicală pe moment. Am fost Așa vă manifestați și sincer eu cred că ar trebui să vă chem o ambulanță. De unde și până unde? Ați face foarte bine. Mă compor foarte calm și politicos din părerea mea. Dacă aveți ceva, Eu nu am zis că nu sunteți politicos. atunci ați spus că mă comport Da, necorespunzător. aveți tremurați, tu pare, sunteți alb la față, aveți o problemă medicală, spuneți. N-am probleme medicale. Probabil de adrenalină. Se mai întâmplă. Nu știu dacă la adrenalină. Zici că mi se pare că tremur. Da, se vede, nu vi se pare. Tremurați, ia uitați. Tremur puțin, dar se întâmplă la toți. Puțin mai mult. Puțin mai mult ar fi ceva în genul ăsta. Ce drept, nu știu foarte multă lege, cum spuneam, știu cât de cât bazele, dar am ceva educație medicală și farmaceutică Foarte bine. și sunt sigur că nu am nevoie de o ambulanță. Mulțumesc frumos. Dar, din nou, trebuie să întreb, de ce susțineți că eu sunt agresorul în situația de față, fără niciun fel de Nu dovezi? sunteți agresor, Nu mai agresat. Nu sunteți agresor. Atunci, pentru Doar ați ce provocat scandal pe stradă. eu am provocat scandal? În ce sens? N-ați vrut. Cum? Puteți să repetați, m-am auzit. În ce sens am cauzat scandal? De ce? Ok. Dar din nou, pentru ce contravenția? Pentru provocare de scandal. Dar de unde știți că am provocat eu? Din investigațiile pe care le-am făcut înainte de a ajunge aici. Au trecut 12 minute. Ce investigații ați făcut? Nu trebuie să mi le prezint dumneavoastră. Da, dar Nu mai ține simților. pur și simplu pun întrebări. Te rog frumos, de simplu, măcar ai fost... Uite-te și tu cu cine vorbești. Vorbesc foarte politicos, îmi pare rău. Dar te uitam și așa puțin la domnul politic, adică să vezi că nu e un agent. Mă uit, sunt foarte Să poți să respectuos. vorbești așa. Cum vorbesc? Să filmezi, să scoți să-l filmezi, poate să-ți fie tată. Corect, îmi filme și tatăl uneori. De uniforma pe care are. Pur și simplu, am niște dubii aici și vreau să mă asigur dacă sunteți de acord să mergem în instanță, pot să arăt, Dom'le, nu se vede în instanță cu dumneata. atunci de ce îmi spuneți că dați o contravenție? O provocare de scandal pe stradă. Nejustificat? În loc să stați, să circulați, să vedeți când aveți probleme, v-ați luat de acești cetățeni fără niciun motiv care erau pe stradă. Și eu susțin că nu e adevărat, ei m-au oprit pe mine, eu voiam să eu merg vă dau o înainte. sancțiune. Dumneavoastră, dacă nu sunteți de acord cu aceasta, aveți drept de contestație în 15 zile. Ok, și pot să fac asta și pot să fac și filmarea și filmarea aceea. Este dreptul dumneavoastră, domnule. Dar din nou, mă cam doiesc că dacă aș fi sunat eu, s-ar fi întâmplat altfel. Pentru asta aveți motiv să sunați. Dar dumneavoastră, neavând niciun motiv, sunteți cel care a provocat scandalul, pentru ce era să sunați? Eu am stat de vorbă, pur și simplu. După ce eu m-am acostat, mi-a rupt masca și m-am împins. Nu cred că Nu mă crezi că m-a rupt masca, am o mască ruptă. Te crezi că mi-a rupt singur? Nu va costa nimeni, pentru că dumneavoastră trebuia să treceți. Nu să dați-vă puțin la oartă. Nu trebuia să vă opriți să vă luați de acești oameni. Pe Nu stradă. m-am luat, ei s-au luat de mine. La centru comercial, vă duceați la mijlocul de transport. pe Veneam din favor. direcția aceea. Da, Mergeam unde spre veneați, centru, mai exact. De ce nu v-ați dus? Pentru că m-au oprit în mijlocul Nu drumului. v-a oprit Erau, nimeni în mijlocul drumului. Dumneavoastră v-ați oprit. erau 5 oameni Ați care m-au luat la spus. întrebări, m-au întrebat de ce am spus Ați și spus că aveți o problemă cu firma la care lucrați aceștia. ceea ce e adevărat, doar că nu asta e cazul Păi, înseamnă de că care aveți vorbim un motiv. acum. Aveți un motiv întemeiat pentru a vă lua de acești oameni. Da, Dacă dar aveți asta... o problemă, vă rog frumos, cu acea firmă să vă adresați instanței. Este un contract civil între dumneavoastră și acea firmă. Dar nu despre asta Nu e- cu angajaților. Mă scuzați, dar Nu nu de... aveți niciun motiv. Lăsați-mă să vorbesc, vă rog frumos. Nu despre asta e vorba aici. Contravenția nu este pentru că eu am agresat din cauza faptului că ei s-au luat de Pentru mine. provocare de scandal pe stradă. Da, dar nu i-am provocat scandalul. Și în teorie nu sunt eu obligat să dovedesc că nu am cauzat scandalul
cine face plângerea are dovada să dovedească. Atâta timp cât v-ați oprit în drum și v-ați luat de acest oameni care De unde știți că lucrează m-am la oprit în acea drum? firmă, nu avea niciun motiv. Trebuia să treceți, să circulați, de ce v-ați oprit? M-a pus o întrebare și eu am răspuns. După care mi-a rupt masca, m-am brâncit. Nu trebuia să puteți, ați pus întrebare. El mi-a pus o întrebare, nu eu. Mi-a pus o întrebare și eu am răspuns. V-ați luat de alți cetățeni cu care vorbeau oamenii pe stradă. Am pus o Pentru întrebare ce? simplă. Dar de ce ați pus? E ilegal să De vorbesc ce cu ați oameni? pus întrebare? De ce v-ați băgat dumneavoastră în problemele lor ale Curiozitate. firmei? E complet legal. Nu este legal. Nu este legal să vorbesc cu oameni pe stradă? Vedeți-vă de problemele dumneavoastră. E nu de problema mea. problemele lor. Mi se pare din nou că aveți o atitudine foarte amabilă față de ei. Dumneavoastră aveți o atitudine. Nu ar fi trebuit să vă opriți să stați de vorbă. Să vă rugați să întrebați pentru ce. Dați un motiv în temeier. Pentru ce v-ați oprit să vă luați de acești cetățeni. Pentru Și că de cei care vorbeau ei. mi-a pus o Care întrebare, este motivul? mi-a pus o întrebare, după care m-am îmbrâncit, domnul mi-a rupt Nu masca. ți-a pus nimeni întrebarea. Dumneata ai Puteți pus să dovediți că întrebare. nu mi-a pus nicio întrebare? Dumneata ai pus întrebare. Vrei să-ți aduc oamenii ăștia de la magazin? Chiar vrei să-ți aduc ca să ți pun de Adu înregistrarea, te rog frumos. Ești bolnav, eu sunt și la Sălbani. Deci dacă nu sună domnul, eu Vă rog sunt la frumos Sălbani. să mergem să cerem înregistrarea acum, dacă se poate. Nu se poate. De ce nu se poate? Pentru că trebuie să anumite proceduri îndeplinite. Ok, și cum facem asta? Vreau să știu și eu. Dacă vrei în instanță, poți să le ceri. Dacă în momentul când contești acest proces verbal, poți să ceri înregistrarea. Ok, și în lipsa dovezilor că eu am fost agresorul, ce se va întâmpla? Instanța hotărăște, nu mai hotărăsc eu. Mhm. Înțeleg. Una e o agresiune fizică și una e o agresiune verbală. Și Două lucruri diferite. din câte știu, tu mi-ai zis de 2 ori că mă bați, mi-ai rupt masca și mi-ai și îmbrâncit, eu nu te-am atins. Așa, prietene. Pe de altă parte, ok, eu am făcut asta, tu mi-ai rupt masca și m-ai împins și m-ai și atins de câteva ori. Care e mai agresiune verbală și fizică? Mi-ai spus de cel puțin 2 ori că mă bați, aici. Bine, de ce n-ai plecat, domnule? De ce n-ai plecat? Dar l-am De ce nu ai rugat trecut mai frumos, departe? de 3 ori, De ce 4 stăteai ori. în continuare? De ce n-ai plecat? De Nu, ce te ai băgat rog în seamă? frumos, lasă-mă N-am în voie pace. să stau. Păi dacă omul spune, tu mă lași în pace, de ce stai în Nu am spus că mă las, nu hai să mă las De în ce n-ai pace. plecat? A zis că vrea să mă bată. Păi de ce? Că nu Pun pleca. întrebare. Păi de ce? De ce vrea să mă te-ai bată? oprit? De ce nu ai circulat? V-am spus, doar că nu mă De ce nu ai credeți. circulat? Păi nu te cred, pentru că te manifesti De ce, ciudat. de ce credeți pe ea Te atunci? manifesti ciudat. Am dovadă video că nu mă manifest am ciudat. dovadă. Pe de altă Ba da. parte, mi se pare că dumneavoastră vă manifestați destul de vezi, ciudat. tremur, Fără nu- supărare. Nu Nu ai tremur. nicio logică în ceea ce spui. Nu vrei să răspunzi la întrebări. Ce întrebare? Tu Puneți-mi. zici întrebarea ta. De ce te-ai oprit? Să vorbești cu lumea V-am și să-i răspuns oamenii de ăștia. 3 ori Nu că mi-ai m-am răspuns. oprit. Doar că așa vrei tu să pui întrebări. Nu există. V-am răspuns de 3 ori că ei mi-au pus mie întrebări, nu am început eu. Eu treceam, oprit. ei m-au oprit. Nu te-ai oprit. Asta insistați dumneavoastră, doar că eu spun că nu este cazul. Deși nu mă credeți. De ce nu mă credeți pe mine? Pentru că investigațiile care le am eu... Investigații în 12 minute? Nu de la o parte. Nu contează cât am făcut investigațiile. Sunt foarte sigur că în 12 minute nu aveți ce investigații să faceți ca să dovediți. Bine, domnule, dumneavoastră... Pe de altă parte, sunt foarte sigur că ați fi aflat fix opusul dacă făceați investigațiile astea, pentru că știu ce s-a întâmplat. Din de vedere. Pe de altă parte, am și filmări. Am dovezi destul de concrete, să spunem. Foarte bine. Este în favoarea dumneavoastră dacă aveți aceste dovezi. Dar tot vreau să știu de ce sunteți așa de amabili cu ei. Și de ce sunteți așa de agresiv cu mine. Și de Dar ce nu sunt agresiv. Ce sunt agresiv? insistați că am probleme. Mi se pare jignitor. Se vede pe înregistrare. Dacă ai nevoie, chem o ambulanță. Se vede pe înregistrare că mă comport așa. Da? Se vede, tremur Puteți tot dați și ai- exemplu? Ce Cum exemplu spuneam, să dau? nu tremur. Nu tremur cu totul. Se vede și pe filmarea ta că tremuri. Se vede că tremură camera. Păi, tremură mâna, tremur cu totul. Dar nu tremur în Păi cum principal. să nu tremuri? Și nou, tremuratul nu e o chestie problematică. Modul în care Este, vorbesc ar pentru putea că să fie. te uiți în gol, ești foarte palid. Mă uit direct la dumneavoastră. În altă parte. Pe de altă parte, tremuratul poate fi o consecință a adrenalinei, care e foarte rezonabilă în cazul în care sunt față în față cu poliția care mă amenință cu... Dar nu te amenință cu nimic. Nu, mi-ați spus direct că vreți să inițiezi o contravenție, nu e adevărat? Asta nu e amenințare. Da, Te-a la corect. cunoștință. Mai Nu e rău, amenință. în Te-a orice luat la caz, cunoștință, nu e amenințare. justifică perfect faptul că aș putea să tremur. Multă lume s-ar panica mult mai rău. Pe de altă parte, mă comport foarte calm. Păi tu tremurai de când aveai noi. Nu după ce ți-am adus la cunoștință că ți-am spus. De la început ai avut un comportament destul de ciudat. Ca Din acest tremurat și acest... tremuratul v-am explicat din ce cauză e. Auzi? Nu vrei tu mai bine
să faci o cerere la firmă la noi, să mergi după ce asta. Nu poate mă interesează te iartă banii și înapoi, nici nu asta e amendă, problema. Și să le lași în pace, decât să nu mai... Și eu zic așa e cel mai bine pentru toată lumea. Nu e cel mai bine pentru toată lumea. Foarte multă lume pierde foarte mulți bani și nu-mi place asta. Da, nu ești în măsură tu să faci chestiile astea. De unde și până unde? Pentru că, uite, noi avem controle de la dâns și de la poliție. Nu există controlabilitate. Știu cum funcționează operația, am investigat, v-am Știu, spus. nu zici și mai devreme că am pile la secție. Zici că poliția e cu noi, care pile cu noi. Nu are nimic. Observ. Observ. Se vede Nu foarte sunt clar bravo. că nu aveți nicio pilă cu nimeni. Nu contest asta absolut deloc. Te gândești că în momentul ăsta poate fi urgențe reale. Nu eu sunt acela care a chemat poliția. Da, da, odată ce tu mă adresezi, eu cum era să Eu nu te-am reacționez? agresat. Cum ar fi trebuit să reacționez cu tine? În primul rând să nu rup masca, să nu mă împingi. Eu nu te-am agresat, nu am pus niciodată mâna pe tine. Te rog frumos, ca un pas. Pare rău. Tu mi-ai agresat primul, așa că în teorie eu aș fi avut dreptul inițial să sun la poliție. Și în niciun caz nu e ilegal să staționezi aici. Nu sunt o mașină și nu e niciun semn de stațiune interzisă din câte văd. Cearcă-l pe domnul polițist, a staționat aici. Tocmai am spus că nu e niciun semn de stațiune interzisă. Mă rog, eu nu mai încolo, doamna secundă. Jos oricum nu s-ar pune cazul. Dar, din nou, nu văd cum ați putea să aveți câștig de cauză în situația asta. Am o întrebare. Fiind o contravenție, eu neavând venit, ce se întâmplă dacă nu o plătesc? La taxe și impozite. Taxe și impozite în cazul în care n-am venit? Da? Să transforme în muncă folosul comunității. Înțeleg. Asta hotărăște instanța de judecată. Nu hotărâm noi. Dumneavoastră ar trebui să vă prezentați în instanță dacă ajunge acolo? Nu mă prezint eu. Se prezintă consilierul juridic. Am înțeles. Domnul Niculescu, Da. semnați pentru primirea copiei procesului verbal? Ok, doar nu ar trebui să îmi spui și partea de poveste? Aveți ceva obiecțiuni? Evident. Acest proces verbal? Bun. Haideți să vă citesc și doar să-mi spuneți dacă aveți obiecțiuni la ceea ce am menționat. Ok, în prezentul spuneți. proces verbal. În timp ce circula pe trotuarul de pe lateralul complexului Apaca, a provocat scandal pe stradă prin interpelarea persoanelor de pe stradă, fără niciun motiv întemeiat. În același timp, acesta avea un comportament ciudat, cu o privire în gol și tremurat în tot corpul. Ceea ce e complet greșit. Deci nu sunteți de acord cu cele... Așa că vreau să comentez. Ce? În primul rând, nu eu am început. Dumnealor au început, pentru că ei m-au Așa? abordat pe mine, mi-au pus întrebări. Mi s-a rupt masca, am fost împins. Vreau să mă asigur că scrieți asta. Nu pot să scriu atâta, că nu am prea mult loc. Eu de asta aștept ca să Așa vă... că vă, să vă spun ce vă spun știu. sucint. Nu. Mi s-a rupt masca, eu am fost abordat de ei și am fost îmbrâncit și amenințat cu bătaia. Nu e. Nu e, îmi pare rău, dar nu e, Mă dumneavoastră, ascultați, nu sunt nu e de decizia acord dumneavoastră să acord. decideți asta. cu cele consemnate. Deci, Vă rog ascultă-mă să ce scrieți exact ce scriu sau nu semnezi procesul. Scrieți detaliile pe care le-am menționat. scriu. Sunt de acord cu cele consemnate. Nu Vă eu. rog să scrieți detaliile pe care le-am spus. Mă asculți? Vă ascult, mă Păi ascultați? ascult. Păi eu te-am ascult, dar ascultă ca să vezi ce scriu. Ce Că n-am scrieți terminat. e mult mai lung decât ce v-am spus eu. Păi nu. Nu sunt de acord cu cele consemnate. Nu eu am provocat scandal. Da? Da? Și cei de pe stradă. Da? Care m-au interpelat, da? Ei te-au interpelat pe tine, nu? Da, mă luau la întrebări. Da? Și chiar am fost împins de către ei, da? Și mi s-a rupt masca. Pupându-mi se masca.
Ți-a rupt și masca, da? Mi-a rupt masca. Da. A fost împins de către ei rupându-mi se masca. Au fost două evenimente diferite. Mi-a rupt masca, după care m-am împins. Da, a rupt masca, te-a împins. Tot aia e. A fost diferite, au fost amândouă, nu? În orice Le-am caz- menționat pe amândouă. Deci te rog frumos. Unde semnez? Aici, te rog. Și aici. Ok. Mulțumesc. Dă-l în poliție. O zi bună.